țară bogată, domeniile Ostrov, punctul cel mai sud-vestic al Dobrogei, unde arta și cultura vinului este la ea acasă. Ne-am pregătit pentru acest eveniment grandios și prezentăm spre degustare vinuri atât albe cât și roșii, 3 game din multitudinea vinurilor produse la domeniul Ostrov, 3 game foarte bine plasate pe piața românească, dar și pe piața internațională. Am o întrebare, strugurii de aici sunt struguri de vin? Din ăsta faceți voi vinul? Strugurii Nu, de... sunt struguri de masă, produși tot pe parcelele domeniilor Ostrov. Avem soiul Italia și soiul Moldova, struguri de masă pe care îi găsiți în hipermarketurile din România. Da, soiul Moldova se cheamă Moldova, dar e Nostrov produs. Ostrov. Da, mișto. Nu știam asta. Și Soiul Italia produs pe parcelele de la Ostrov. Da, și nu în Italia, am înțeles. Dar să începem cu vinurile, văd că Legiu are foarte multe medalii. Ce e cu... În ultimii 13 ani este cel mai medaliat vin produs la domeniile Ostrov. Un vin reprezentativ, un Bordeaux style, cupaj între Cabernet Sauvignon, fetească neagră și Merlot. Pot să iau vinul să-l... Mulțumesc. Un vin gastronomic produs pentru gusturi fine, pentru colecționari, pentru a pune în valoare bogăția acestor soiuri. Dar nu se bea șpriț, nu-i așa? Românii obișnuiesc să bea șpriț. Gusturile nu se discută în ziua de astăzi, dar cunoscătorul și iubitorul de vin știe că poate foarte ușor să se apropie și să abordeze acest vin cu mare plăcere. Întrebarea următoare este, vinul ăsta, cine a combinat soiurile? Cine a lucrat la el? Împreună cu enologul nostru Miguel Garcia am realizat o muncă de aproape 8-9 luni. Am pus bazele acestor vinuri, acest cupaj roșu și un cupaj alb, Sauvignon Blanc cu Chardonnay. Este munca întregii echipe, dar o idee a mea pusă în valoare după mulți ani și bine recunoscută pe plan național și internațional. Medalie în Marea Britanie, Franța și Germania, dar lipsește cea din România, recunoștința pe plan național. E cel mai atractiv vin și cel mai vândut pe plan național și internațional. Întrebarea următoare este, e un vin care se poate vinde la export? E un vin care și deja îl vindem la export, atât în Europa cât și în Coreea și Singapore. Mai departe, văd aici rozeul de pe coperta revistei Casoteca. Sincer să eu am văzut rozeul ăsta l-am văzut la mare. E o sticlă, cât are? 1,5 litru, 2? Da, este un Magnum, o sticlă de 1,5 litru se numește Magnum. Este un vin roze demisec, realizat din fetească neagră și Pinot Noir. Este un vin roze realizat special pentru o dragoste de o vară. E un vin care se pretează foarte mult întâlnirilor între prieteni, petrecerilor în aer liber, pe plajă, evenimente în care adună împreună prieteni și care dezvoltă. E un vin foarte, foarte atractiv. Ai spus că pe plajă vin, alcool, că nu în soare... Este un vin foarte fresh, foarte un semi-aromat, foarte bine integrat. Dar e un vin sec? Un vin demisec. Demisec. Până în 8 grame de zahăr rezidual. Și dacă ai vedea pe cineva pe plajă că îl bea șpriț, ce ai spune? Revin la șpriț pentru că știm foarte bine. Românul îi place șprițul. Gustul nu se discută. Dar tu nu l-ai bea șpriț? Nu am de ce să-l beau șpriț, pentru că el este deja puțin mineral. Deci, în procesul tehnologic am indus o
virgulă specială în acel context. Și de unde îl iau? Acasă pot să-l beau? Că ăsta e un vin de Horeca, adică de cârciumă. De magazine specializate, dar poate fi găsit online pe site-ul domeniilor Ostro, dar și pe alte site-uri, magazin online. Este foarte atractiv, foarte impunător, prietenos. Și la fructe de mare, îl ai... Că ai vorbit de mare, de-aia spun asta. Salatele crocante, salate antreul cu fructe de mare sau cu pește foarte lejer, fără sosuri abundente, de la simplele fructe de mare aruncate pe grătar sau sotate, dar cum am zis, fără sosuri picante, fără sosuri astringente, absolut fără mușdei de usturoi. Ok, deci începi de antreu, iei un roze, ușor, fructat, cum ai spus. Consider că e greșit ca la felul următor să bei alt vin? Adică... Nu e greșit, dar e foarte interesant să treci la felul următor dacă ai un preparat, chiar dacă e aceeași carne albă, dar cu sosul diferit. De știu, un pește la grătar sau un preparat din pasăre, carne de pasăre, un sos cu garnitură de legume pe grătar, brocoli, sparanghel. Putem trece la un vin alb, mai bine structurat, un asamblaj Sauvignon Blanc Chardonnay. Cine l-a făcut vin, ăsta? Daniel Zotu împreună cu colegul meu Miguel Garcia. Care nu e aici, nu? Da, Miguel e în campanie. Asta face vinul. Deci unul e cu munca, altul cu, am înțeles, cu televiziune. Bazele acestor vinuri pentru producția 2022. Și acest Legio, doar cel roșu e medalian și cel alb? Și cel alb, este... că n-are pe el... Și cel alb este medaliat, atât în Franța, a luat medalie de aur, la decanter medalie de argint și medalie de aur la premiile de excelență vinul Pumro. Și în România, da? Asta, da. Și n-ai mai pus pe el cele trei... Am omis. Da. Și ce... Este un vin gastronomic foarte impunător. Este un asamblaj, cum am spus, Sauvignon Blanc cu Chardonnay. Chardonnay-ul având fermentația malolactică în barric stejar românesc. Deci îl puneți în stejar, e... Doar fermentația malolactică. Și a tras această onctuozitate, această bogăție de arome citrice, dar și nuanța aceasta lemnoasă din și vinul, dacă e clar că pe ăsta nu-l găsești în Carrefour, nu e un vin de unde le iau? Tot de pe domeniul Ostrov. Pe site-urile domeniului Ostrov și pe alte site-uri, dar e un vin pe care poți să-l faci cadou? Adică în magazinele Horeca. Da, chiar în ultima perioadă am fost contactați pentru a face pachete cadou cu cele două Legio, și alb și roșu, pentru că în piața românească, în biblioteca iubitorilor de vin și-a făcut loc și aceste două vinuri. Am înțeles. Și n-am vorbit de... văd că îți place vinul ăsta. Este o muncă e copilul, am înțeles, e copilul vostru. Putem continua o masă privată cu un preparat de carne roșie, cu vinul Adică dacă Legio. am o friptură, că românul mănâncă ceafă de porc, degeaba vreau eu să vorbesc acum de un Angus, la ceafă de porc la grătar. Ceafă de porc la grătar. Contează foarte mult sosul, garnitura. Și merge Legio salata, ăsta. merge. Da? Și trecerea de la ai început cu roze, ai continuat cu un bine structurat și ai închidem masa cu un vin roșu foarte bine structurat, un asamblaj Cabernet Sauvignon fetească neagră Merlot, care poate fi servit și la brânzeturile fine de după masă. Preparatul principal, după friptură, cum spunem noi, pentru a închide o masă bogată, o masă sățioasă, o masă în familie sau chiar de sărbători, unde masa e mult mai, preparatele culinare sunt mult mai consistente, mult mai bogate.
Și dacă ar fi să bem doar un singur, vreau să iau o gustare la prânz, sunt să zicem, la birou, nu vreau să mănânc o masă, n-am timp, dar vreau să beau un pahar de vin. Și iau chestii